Experiență cu Zoia, partea 14-a. Apăsăm butonelul. Mai multe persoane mi-au cerut să înțeleagă cam cum arată calculatorul de bord. Nici nu știu cum să-i spun, că e un sistem Android care are și el o funcție de navigație. Hai să o dăm drumul la oglins. Atât are și sărmana mașina asta. Deci, mai multe persoane mi-au cerut ca să vadă. El cântă sărmană. Să vadă cum e cu calculatorul de bord. Băi, pentru aia care s-au urcat în mașină și au crezut că vai, cine știe ce o să vadă bord de Audi, băi, s-au înșelat, pentru că nu e o mașină ca să spui vai, e bord de OZN-ul. Nu, bord de OZN-ul era odată un Citroen, nu, Peugeot 407, ceva de genul ăla, când te urcai în el, da, nu e Audi A8. E o mașină de folosință zilnică. Problema nu e mașina, cât e vorba de experiența. În primul rând aici avem un anumit ecran pe care ne afișează consumul de kilowatts la kilometri, deci am consumat 75 de kW la 420 de km, ceea ce, da, undeva media pe iarnă este 18. Consumul, da, deci fără să știu, mi-am dat seama că era 18, media 32 de km, serviciul, nu am senzori de cauciucuri. Eu o țin pe ăsta, pe direct consumption, că eu am o problemă. Aici mai este un buton pe care se schimbă fundalul. Da. Atât. Nu e așa. Și aici, în funcție de cum schimbi fundalul, ai un anumit ton. Da, deci atât, se schimbă semnalizarea, nu. Aici avem replie și oublier, deci astea sunt pentru pilot automat sau pentru limitatorul de viteză în oraș. Maneta corespunzătoare plus minus. Da? Ce mai are aici foarte interesant este că pe maneta de lumini, în momentul în care oprești mașina, oprim mașina, ca să înțelegem despre ce e vorba, are o funcție care se numește Take Me Home, See Me Home, în care mie mi-aprinde luminile pentru 30 de secunde, dacă stau, de exemplu, în fața porții, mai știi pe cine aștept, da? Nu se poate da drumul la mașină decât dacă apăsăm start. Și bineînțeles, tonul de pornire, nu mi-am pus centura, asta este. Stai să-mi selectez înapoi bord. Asta era. Bun. Cât privește bordul, mie acum, dacă eu am oprit mașina, mie mi-arată trip report-ul, da? Mi-apare ce am făcut, 420 de km, că acum atunci l-am resetat. Apăsăm home, calculatorul de bord este foarte încet, foarte încet. Deci, dacă pui un ABAC, cam același lucru. Telefonul mi s-a conectat.
Vă arăt ce funcție are telefonul. Nu se conectează cu iPhone. Deci nu se conectează cu iPhone-ul. Au încercat băieții să conecteze cu iPhone-ul și este foarte greu pentru că este un sistem Android. Un sistem Android care consumă foarte multe resurse. Nu știu ce specificație are, nu știu dacă are 1 GB 2 de RAM. Aici pe ăsta îmi apare unde doresc să merg. Da? Deci eu am să dau acum adresa. Doresc să merg în de exemplu am să doresc să merg în Mariențersdorf. Da? De exemplu. Și aici îmi arată, îmi spune că sunt drumuri cu plată pe care se plătește și acum îmi arată harta la scară mare, după care se trece, în mod normal se trece pe direcționarea, să spunem așa, pe nivelul mai mic. Foarte mișto aici, îmi arată întârzierile în trafic, ceea ce mă ajută foarte mult, pentru că dacă eu știu că sunt întârzieri pe o rută, mă duc pe cealaltă. Bun, ce mai avem? Radio. Listă, le prindem pe toate. Așa, aici avem Trip Summary, pe cum am văzut. Și aici o chestie foarte mișto, care mie mi-a plăcut, este funcția de favorite. Deci funcția de favorite este ceva foarte folositor, pentru că dacă, de exemplu, ești la volan și dorești ca să circuli și să ai o funcție rapidă, asta e cea mai scurtă variantă. Și atât. În momentul în care vorbești, poți, bineînțeles, să vezi și pe unde mergi. Și aici, bineînțeles, apelurile pe care le-ai făcut, apeluri recente, agenda și așa mai departe. Și aici jos este funcția de start-stop, pe cum am mai arătat. Aici pe o parte este funcția de scroll pentru bord, da? Deci în sus și în jos pentru informații. Și aici este consola pentru aer condiționat. Ea, în momentul în care pornește, îmi pornește pe treapta 1, pentru că așa am dat-o eu. Motorul de la căldură, cum face în ultimul hal. Ce are fain, are aici funcția de preîncălzire, în care eu pot să selectez timpul, da? 20-30 de exemplu, sau 0-0. De obicei eu pun la încărcat seara la 10 și la 12 mă duc după ea, deci practic pot să-i pun și așa. Foarte mare atenție, că într-o seară erau 7 grade și mi-a dat Dumnezeu mintea cea de pe urmă și am pus-o la preîncălzire. Și când m-am dus înapoi, mi-a arătat eroare la sistemul electric. M-am panicat, am zis că ce se întâmplă. Atenție! Sistemul de încălzire al mașinii merge pe bateria mică, nu merge pe bateria mare. Dacă aveți o baterie mică, de genul 5 de amperi oră, cum am eu, și 3 ani de zile, veți avea probleme în momentul în care scad gradele sub minus. Deci, bateria mare, pe aia o pui la încărcat. Dar bateria mică nu se încarcă decât când circulă și la 15 minute după ce s-a oprit, când intră în modulul standby. Nu se încarcă în momentul în care o puneți la încărcat. Nu.
pentru că are un transformator care practic schimbă de la 400 de volți la 12 volți, schimbă, dar doar în momentul în care circuli. În momentul în care stai pe bateria ta și pe banii tăi. Acum, bateria este bine să o țineți pe aia pe care aveți, că e de la Renault și e mai rentabil ca să ai Wi-Fi originală. Dacă nu, pe riscul vostru, eu nu pun varta. Îmi iau un încărcător 30 de euro și nu pun varta, că nu se merită. Așa, ce să vă mai arăt? Bă, o oglindă. Aici are niște senzori de ploaie, trebuie să fie undeva pe aici. Asta o știți deja că e ușa așa. Și aici, în afară de cârpa mea de ochelari, are intrare 3,5, intrare USB și încărcătorul meu. Și atât. Este o mașină simplă la care contează experiența condusului, contează fiabilitatea. Nu este ceva wow. Contează că ai scutirea de taxe, nu ai întreținere la ea.